Eu sunt Luca și bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars, al 4-lea. Deja am făcut 4 videoclipuri, dar de 8 luni am mai făcut un videoclip, fiindcă mi-am luat alt telefon, mi-am făcut un alt cont de Brawl Stars. Da, și înainte să încep acest videoclip, v-aș ruga să dați un mare like și să vă abonați. Și dacă vreți, puteți intra în clanul meu. Am 94 de locuri libere în acest clan. Am doar 6 membri. N-am ce să zic. Și acest copil, m-am împrietenit cu el pe Brawl Stars, se cheamă Claudiu, dar puteți intra și să vă abonați și la el și să dați un like. Are doar un videoclip, cum să aveți jocuri cu hack. Și să-i dați un like. Aș zice un mare like. N-are mare chestie, dar doar să vedeți ce filmează și el. N-am cei mai mulți brawler din lume, am 27. El are 33 de brawler, scuze. Are nevoie de Spike. Are Spike. Și eu sper să-i pice Spike ca să-i văd toți brawlerii. Mie mai lipsește Max, Jean, Mortis, Mr. P, Spike, Crow, Sandy. Eu pe Frank aș vrea să fac Star Power. Haideți să-i dăm drumul. Cred că mă joc cu 8-bit. Eu așa-i zic. Dar și ce mai faceți? Eu n-am mai filmat de mult pentru că mi-am schimbat telul. Mi-am făcut alt cont de Brawl Stars. What? Sunt 2 chesturi aici? N-am mai văzut așa ceva. What? N-am mai văzut așa ceva. Champion? Mai ești acolo? Ok, ciudat. Oh my god, Brock. Stai cu minte. Ok. Mulțumesc că m-ai înțeles. Baldi este suferit, fiindcă dă peste gard. Și cum se mișcă 8-bit, mâine ajungem să-l ajungem pe Baldi. Mâine, că merge foarte lent 8-bit. Au mâncat cam multe sarmale ăsta. Pe bune. Și are piciorușele alea mici. Și aia îngrenează. Ce face Champions? Așa-l cheamă. Da. Cred că filmez vreo 12 minute, 13 minute. Posibil, dacă nu mă răzgândesc. Și mai fac mai mult. S-a activat Champions. Stai, forță. Stai că ăsta s-a activat. Da, nu mă cred cel mai mare boss. N-am toți brawlerii și n-am de ce să mă dau mare cu Brawl Stars, doar că am 10.000 de trofee. Nu, pentru că cam toți colegii de la mine din clasă au. Bine, în afară de un coleg. Da, se vede că foarte noob a fost ăsta, Champions. Minus 3 trofee, n-are nimic, hai că revenim. Pe ce să fac upgrade? Cred că o să fac pe Piper. Da, și chiar cu Piper cred că o să ne jucăm. Să mă joc. Și hai să punem un hashtag. Eu m-am tot gândit la un hashtag. Puneți orice hashtag vreți în comentarii. Puneți orice hashtag. Nu contează. Un hashtag. Orice hashtag. Nu contează ce hashtag să fie, doar un hashtag. Să văd care o să-mi placă. La cele care îmi plac o să dau inimioară. N-am mai filmat de ceva timp și mi-am schimbat telefonul. Pe celălalt telefon mi se vedea un pic cam... Mi se vedea ciudat. Oh my god. O vin Max. La mine o vin Barley. Da. Nu se compară Max cu Barley. Hei, tu, Gra. Poți să dai peste. Oh my god. O vin Charla. O vin B. L-am omorât. Ce bine. Da, tu, Gra, 100. Câteodată
nu vreau să mă dau mare, dar... Eu pentru mine mi se pare că destul de decent mă joc Brawl Stars. Și brawlerul meu preferat cred că e Max. Cu siguranță cred că e Max. Brawlerul meu preferat. Nu înțeleg ce face ăsta. Tugra. În fine, hai să jucăm. O legendă. Vai. Și ăla, pe celălalt cont l-am avut pe Gin. Acum am toate epicele. Pe celălalt cont aveam tot. Cred că 2 epice, da. Oh my god. Tu Gravi fi bun. Vai, ce bună-i. Da. Plus 0 trofee. Măcar nici pe minus. Dar nici pe plus noi. Cred că mă joc cu B. Mă joc cu B. E ciudat skin-ul pe B, Ladybug. E o buburuză. Și buburuza la B, dacă te uiți când o selectezi, e cam grasă. Deci că mâncam multe sarmale și miere, doamne. Am uitat să zic miere. Eu zic dulciuri în loc de miere. Că știu că miere e dulce și dulciurile sunt tot dulci. Și îmi place mai mult. Mie nu prea mă dau în vânt după dulce, fiindcă nu mi poftă așa de tare de dulce. Da, aproape l-am. Da, nu l-am omorât. Con. Da, uneori, câteodată, când ai 3 PowerPoint-uri, 2 de astea PowerPoint-uri și unii au 9 de alea, mereu câștigă aia cu 3 PowerPoint-uri și nu cu 9. Nu înțeleg cum vine asta. Oh my god, l-am ratat. Așa dă pe Carl, nu dă pe Pam. Te rog, nu dă pe Pam. Ce faci? Foarte mare pro. Și Pam. Oh my god! Mereu Barley câștigă, cel care are un PowerPoint stâmpit. Da. Care un... Bă, deci... Și l-am pe Wizard Barley. Hai să văd dacă e tot așa de bun. Barley-ul, hai să vedem dacă e așa bun. Barley nu e așa bun cu Piper. Am uitat să vă zic ceva. Dacă din Big Box, dacă aveți sub 40 de coinuri, puteți să luați ori un gadget, ori un brawler. Am uitat să vă zic chestia asta. Am învățat-o și eu. O să mori, știi? Așa. Ori de mine, ori de Piper o să moară. Ems. Nita? Era Nita aia? Da, mă, Nita aia. Cred că a plecat. No. Tot Nita era. Era Mr. P și Nita. Bro. Oci. Ah! Lă. N-am văzut unde dă. Oricum avem pe care acolo și o dau pe sus. Eu pot să dau pe sus. Și asta mă avantajează. Nu, da, te rog. Please. Please. Ok. Măcar o scăpat Piper. Vai! Cum l-a omorât-o. Cred că plus 0. Da. Na, uneori te dă cu nubi. Și uneori sunt nubi și uneori tu... Deci tu te enervezi pe tine, fiindcă dacă celălalt e noob și tu zici, când ai nervi, tu zici că ăla e noob și toată vine focus asupra ta. Și de aia nu zic niciodată ăla e noob, ăla e noob, ăla nu e noob, ăla e noob. Na, uneori e și vina mea că mor.
Adică ăsta e chiar, pare că e chiar bun. Uneori o mai fost și vina mea. Nu numai a echiperilor tăi. Da, chiar e puțin. Nu, cum să dai pe Spike? Deci tu dai pe Spike și tu doar de la apropiere dai damage. Oh my god. Am uitat de Spike. Nu le ia așa, mersi. Am învățat și eu chestia asta de la ceilalți care mă dădea cu echiperii mei că să l-aștept și pe celălalt să ia PowerPoint-urile. Oh my god, acum doar am speranță în el. Da, cum v-am zis. Ăsta părea că e pro. Na, câteodată te dă... Pe mine m-a dat într-un meci cu ăla 3v3. Echiperii mei aveau numai 3000, doar unul avea 3000, eu aveam 10.000 și unul avea 200 de trofee. Și versus toți care aveau, unul cred că avea și 13.000 de trofee. Deci vă dați seama că nu e prea corect când te dă așa. Și meciul ăsta e un pic cam greu. Vedeți? Cred că prima oară când câștigăm trofee. Oh my god. Cine l-a omorât primul? Stai să văd, nu știu cine. Locul 1! Iupi dubi. Hai să mai dau un play again cu tipul ăsta. Că pare destul de pro. Dar cum am zis, cred că mai dau 2 meciuri. Și închei și acest episod și cred că mâine mai fac un episod de Roblox sau tot Brawl Stars. Sau le combinăm. Ce tare e combinatul. O să încerc chestia cu combinat. Oh my god, dacă mai avea un hit. Oh my god, ce dădea. Ce-mi dădea și muria. Nu te cred. Ce l-am omorât. Da, cred că am spart singura echipă. Da, o singură echipă a fost spartă. Oh my god. Ce m-a ofentat, Bo. Oh my god, Bo ăla chiar știe să joace. Ok. Suntem bine aici unde suntem. Cred că ne ducem aici în partea asta. Sau hai să ne ducem unde e bătaie. Nu o să câștige Shelly. Oh, nu mă pot duce că e Boems. Oh, nu. Hai facem teaming. Glumesc, nu fac teaming. Niciodată mă prefac că fac teaming până face și el. Și atunci când face și el, fac și îl omor. Fac tot teaming cu el și la sfârșit, când mă apropii de el, îl omor. Așa am făcut odată cu Frank, aveam ultimata și m-am dus pe o echipă și ambii făceau teaming. Când mi-am dat ultimata, i-am spart pe ambii. Atunci a fost șmecher. Oh my god! Și-o dat de panică. Ultimata! Ce troll a fost. Mamă, 11 minute am filmat. Cred că asta e... Mai dăm încă un meci. E greu meciul ăsta, fiindcă doar eu de la apropiere, de la depărtare. L-a omorât el. Meciul trecut, ultimul brawler l-am omorât eu și acum el a omorât ultimul brawler. Da, se pare că nu mai vrea și mai dăm un meci cu doamna sau domnul
doamna Anita. O să dăm cu doamna Anita. Bine, nu-i chiar o doamnă, fiindcă Anita e un urs și urși trăiesc în pădure. Adică e un om canibal. Da, nu înțeleg de unde vine animația asta. Că dă din pământ. Nu înțeleg. Să-mi scrieți în comentarii de unde vine chestia asta de dă pe pământ. Hei. Oh my god. Oh my god, fugi. Fug-me, Mr. Knupo. Aoleu, e chinez. Are coronavirus. Dacă nu știți de coronavirus, e un virus. Și cine nu știe de coronavirus. Da, hai să mai pomenim de coronavirus, că nu-mi place coronavirus. Eram sigur că e EMS acolo. Proza, Doamne ferește. EMS. Auzi la mine EMS. EMS. Așa, bravo. EMS. Te rog, nu da pe mine. Așa, bun. Pare că am filmat 16 minute. Ăsta e singurul meci care îl mai dăm. Oh my god. Nu, te du pe el. Du-te pe Ginny. Ai făcut o mare greșeală, Ginny. Oh my god. De ce cred că mai dăm un meci ca să-mi refac trofeele? Da, cu cine o să mai dăm? Cred că un domn o să mai dăm. Cu domnul Carl. N-am power, cine știe ce pe Carl. Dar mă joc cu Carl. Cred că gadgetul inutil pe un brawler pe Shelly. Adică e cam inutil gadgetul pe Shelly. Doar când te urmărește un Frank de 10, atunci e bun. Când te urmărește un Frank de 10. Că poți fugi. Da, fix atunci când ne-a dat Megabox-ul, eu speram să-mi dea un gadget pe bun, nu pe Shelly, care e cam nașpa. Când am văzut gadgetul pe Shelly, eram dezamăgit, mă gândeam ca pe Rico să mi-l dea. Wow, ce panicat a fost Burly. Oh my god. Ce panicat e Burly. Așa. Wow, cum o salvat ursul. Deci, cred că episodul ăsta o să fie cum a salvat ursul pe Nita. Lol. Ce am dat. Cred că sunt aici sus, în boscheții Burly. Da, cum credea. Da, și a câștigat meciul. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Am făcut un pe Carl. Da, noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!